ceea ce este extraordinar de important. Să poți să faci relatable characters, care au niște character arcs, povești de personaje, care să aibă sens pentru toată lumea care vede filmul, este esenția. Poate Iron Man ar fi următorul, dar eu cel mai mult văd cu Guardians of the Galaxy. Pentru că mulți oameni au văzut filmele alea, știu de Groot, știu de Drax, știu de Raton, fără să conteze restul. Adică filmul Regizorul pentru mine o conta, să știi, că regizorul ăla care a făcut alea 3 filme, filmul e cărat de Tom Holland, din punctul meu de vedere. Dacă era altcineva în locul lui, deci chimia dintre el și Zendaya, că sunt soție, faptul că au reușit să fie sinceri, deci corul emoțional a funcționat extraordinar de bine. Și din cauza că a funcționat foarte bine corul emoțional, căradă ăștia doi, pentru că sunt cu adevărat conectați, asta a făcut ca și restul filmului să funcționeze. Scenele cu Punisher au fost și funny și camarazi și unul mai în vârstă, unul cu mai multe probleme, Tom Holland cu problemele lui. Mi-a plăcut foarte mult și au fost și câteva probleme, să zic așa, foarte mult advertising înainte. Proprietarii de BMW noi primeau reclamă la Spider-Man în mașină. Îmi place când filmul se oprește, Spider-Man sară pe un BMW și ăla din șoferul spune: stai că am sport, am pachet. Eu nu, adică la mine singurul punct slab, sunt două chestii care sunt băgate cu japca, dar doar pentru a face povestea să funcționeze. Unul este Hulk, unde deodată nu mai e profesor Hulk, e Just Hulk, care acum și-a pus el pe mână harneala ca să... E noul Tony Stark. Păi asta e. Au făcut... am înțeles de ce. A fost de căcat, adică a fost lame? Da. Am înțeles de ce? Da. Este ok. Plot device.